Bună seara! Bună seara! Domnul Constantin, bună seara și la mulți ani! Mulțumim! Să fiți sănătos! Domn Constantin, eu știu că nu mă cunoașteți și sunteți uimit de acest sunet, dar eu mă prezint, mă numesc Rodica Carauș și cineva care vă iubește, cineva care vă respectă, care vă poartă în suflet zi de zi, s-a gândit să vă facă ziua mai frumoasă prin intermediul meu. Am un mesaj frumos de felicitare. Puteți cumva să vă duceți undeva unde să fie poate mai puțină gălăgie, așa să mă ascultați atent. Ok? Sărbătoriți deja? Da. Ok. Eu o să vă rup câteva minute, dar să știți că aceste minute pe care vi le rup eu o să fie prețioase și o să vă rămână în amintire pentru că eu înregistrez acest moment. Ok? Sunteți gata de emoții mari? Înainte de a vă dedica versurile, vreau să vă spun. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască, la mulți ani. Domnul Constantin să ne trăiască, mulți ani să înflorească, la mulți ani. La mulți ani, domnul Constantin. Mersi mult. Cu mare drag. Și între timp ce să gătești frigăruiul, noi o să... Sper eu să ajung la sufletul dumneavoastră prin poezia pe care am scris-o. Din praf de stele azi culeg gândul meu cel mai frumos și-l adun în poezie pentru omul prețios care cu 12 ani în urmă a apărut în viața mea. Și am rămas plăcut surprinsă de modul în care mă privea. A fost de mult, îți amintești? Ne-am văzut la Chișinău. Era o iarnă friguroasă. La cafenea m-ai invitat. Încântat am rămas. Ai pătruns în sufletul meu. De la prima întâlnire, încredere în tine am avut. Inima-mi bătea puternic, iar de atunci am înțeles că Dumnezeu mi te-a trimis să aibă viața mea un sens. Căci ani de zile am rătăcit, hoinară pe un drum străin. Forțe mi-a dat fetița mea să uit durerea și-al ei chin. Ai apărut ca raza caldă a soarelui ce strălucește. Și atunci de parcă m-am trezit din somnul meu trist și profund. Am început iar să iubesc, iar noaptea inima îmi vorbește. Cu tine reușesc să uit și a mea tristețe să o ascund. Ziua de 13 februarie 2013, sper talisman să ne rămâie. Cu rugă Domnul ne-a vegheat și ne-a legat prin cununie. Tu mi-ai dat multă siguranță, mie și fetiței mele. Și ai iubit-o ca pe-a ta, doar fericită ea să fie. După multe nopți nedormite și sacrificii să o cresc, soarta a vrut sprijin să-mi fii și sufletul să mi-l mângâi. Aș spune datorită ție, astăzi sunt parcă alt om. Vreau să îmbătrânesc cu tine și să culeg al vieții pom. Pe 11 februarie 2014 s-a născut rodul iubirii noastre. Mihai Amir, ce ne-a unit destinele pe totdeauna. El ne-a umplut viața de farmec și de multă bucurie. Astăzi ești tata trei copii, sănătoși toți să ne fie. Salutări, Viorica! Îi sunt recunoscătoare soacrei care te-a crescut. Te-ai educat atât de bine, ești un bărbat adevărat. Iar ție vreau să-ți mulțumesc pentru iubire și răbdare.
Pentru că ești om muncitor, curajos, stăruitor. Azi în dar de ziua ta la cei 44 de ani, vreau să te simți doar fericit, de mine și copiii iubit. Sănătatea îți dorim și sper că peste ani vreodată să spui cu suflet un păcat și cu privirea liniștită că chiar de viața este grea, ea merită trăită. La mulți ani, domnul Constantin! Mersi, mersi mult. Mesajul de felicitare vine cu multă dragoste din partea soției Viorica, a copiilor Justin, Melissa, Emilia și a lui Mihai Amir, la care se alătură Fini, Andrei și Silvia, care, din câte știu eu, sunt acolo cu voi, da? Ți-am făcut-o, noi, ai văzut? Am reușit cu soția să te surprindem plăcut. Sper că la așa gen de cadou nu te așteptai. Nu, nici într-un caz. Dragă Viorica, mulțumesc pentru încredere. Mulțumesc mult. Vreau să-i spui ceva soției tale, așa să te aud eu și toată Italia și toată lumea. Ceva frumos. Să-i mulțumești pentru așa gen de cadou. Domnul Constantin s-a emoționat. Mulțumesc, dragă mea. Mulțumesc. Dă-i un pup și gata. Și... Uneori un sărut valorează mai mult decât cuvintele. O îmbrățișare caldă. Ceea ce faceți voi acum. Rog Fini să fii și ei atenți acum, pentru că surpriza mea nu s-a terminat aici. Pentru că cheamă pe Andrei și Silvia. Cheamă Fini. Două secunde. Cheamă pe Andrei și Silvia. Eu am un buchet de melodii pentru tine, domnul Constantin. Flori nu pot să-ți transmit la distanță, dar pot să-ți cânt și încep cu o melodie cu dedicație specială din partea soției, care se numește Bărbatul vieții mele. Deja titlul acestei melodii spune mult. Să fiți sănătos, să aveți parte de liniște sufletească, de armonie și de dragoste în casă. Și știu, dacă mai vine acolo un copilaj, de ce nu? Copiii sunt sensul vieții. La mulți ani și toți fericiți. Poți să o inviți cu soției la dans, dacă vrei. Nu te-au descris poeții în cuvinte, nu te-au cântat femeile nici când. Te port mereu în gândul meu fierbinte și vreau să-ți spun că tu ești cel mai dulce pe pământ. Eu m-am născut ca să te știu pe tine, bărbatul meu cel mai dorit bărbat. Femeie sunt și-ți spun că-mi este bine când ești alături cu brațul de bărbat atât de cald. Ne leagă cerul și pământul, ne leagă marea val cu val, ne leagă dragostea și gândul, ne leagă zâmbetul cel drag, ne leagă stelele și dorul, ne leagă tot ce este sfânt. Suntem femeia și bărbatul, ce credem într-un jurământ. Așa, domnul Constantin, jurământul dragostei pe care l-ați dat în 2013. Astăzi îl înnoim. Spuneți la Fini acolo să toarnim pahare și să ciocniți, dacă doriți, chiar și în direct, că mai am încă câteva melodii și o să fie potrivit un ciocnit de pahare, să spunem așa, în direct. Sănătate multă și să aveți oameni dragi sufletului alături, nu doar în zi de sărbătoare, dar și în zile simple.
Fiți atent aici, domnul Constantin. Te-am căutat și te-am găsit pe tine. N-a fost deloc ușor de-a te afla. Sunt fericită când stau lângă tine. Acel bărbat ce mi-a furat pe viață inima. Nu știu în viață ce o să urmeze, dar una îmi doresc neapărat: să am alături pe o viață întreagă cel mai frumos, cel mai dorit și cel mai scump bărbat. Cel mai scump bărbat, dragă Viorica, la e alături de tine. Și să știi că sunt nespus de bucuroasă că este așa cum este și reușește să te facă fericită. Chiar și atunci când sunt momente așa mai... zile așa mai și mai triste, că nu-i tot... sănătate așa, să văd paharele. Închinați pentru că am o melodie care se numește M-am îndrăgostit. Viorica, sunt îndrăgostit de Constantin și asta e. N-am să privesc nici când în urmă ce-a fost în viața mea așa ta. Am să unesc sufletul meu de-a tău și-am să te chem în viața mea. Mai ieri ne-a despărțit tăcerea, parcă nici nu ne-am cunoscut. Acum vreau să-ți spun inima în palmă, că-și dorul tău mult m-a durut. M-am îndrăgostit, dintr-o privire am înnebunit, de fericire, dragul meu, ce mult am căutat. Ochii tăi și-ai mei sunt iubire, sufletul de ei, fericire, tu ești tot ce-n viața am așteptat. Ai auzit? Tu ești tot ce-n viață am așteptat. Te vreau aici în orice clipă, te vreau să fii numai al meu, că fără tine singură mi-e frică și să suport tăcerea-i greu. Cum aș trăi în astă lume dacă n-ai fi în viața mea? De mâna să zburăm cât mai departe, unde nu este nimenea. M-am îndrăgostit, dintr-o privire am înnebunit, de fericire, dragul meu, ce mult am căutat. Ochii tăi și-ai mei sunt iubire, sufletul din ei, fericire, tu ești tot ce-n viața m-a așteptat. Domnul Constantin, ați văzut, am venit cu un concert live. În direct, așa. Eu închei cu o frumoasă melodie care se numește Frumoasă e viața asta. Vă doresc să vă trăiți viața în cel mai frumos mod, să o prețuiți, să vă bucurați de ceea ce aveți, pentru că adevărata fericire este atunci când te bucuri de ceea ce ai. La mulți ani, domnul Constantin! Lume, ce frumoasă este viața, când se face iarăși dimineața, cu iubitul meu la o cafea, ce fierbinte-mi bate inima. Nu vreau să ne ascund iubirea, când îmi stăpânești tu firea. Iubitule, să-mi șoptești ușor, când de mine ți-este dor. Frumoasă-i viața asta, la brațul tău floare mă simt. Cu tine viața toată, cu tine vreau să mă alin. Și-n orice clipa vieții, să fiu a ta iubita aș vrea. Frumoasă-i viața asta, frumoasă este dragostea. Eh, dragostea, dragostea. Dacă nu era dragostea, nu era nici Mihai Amir, corect? Dragii mei, să vă bucurați de viață în orice clipă, tare-i scumpă.
Lume, ce frumoasă este viața, când soarele apare dimineața, cu iubitul meu la o cafea, ce fierbinte-mi bate inima. Nu vreau să-mi ascund iubirea, când îmi stăpânești tu firea. Iubitule, să-mi șoptești ușor, când de mine ți-este dor. Frumoasă-i viața asta, la brațul tău floare mă simt. Cu tine viața toată, cu tine vreau să mă alin. Și în orice clipa vieții, să fiu a ta iubită aș vrea. Da, Verica! Frumoasă-i viața asta, frumoasă este dragostea. Frumoasă este viața, dragii mei, și frumoasă este și ziua de azi, pentru că domnul Constantin împlinește 44 de ani, corect? Da! Și din cât înțeleg împreună cu finii, înseamnă așa pe cinste, da? Corect. Eu vă mulțumesc că mi-ați răspuns, că m-ați ascultat. O să vă trimit acum și înregistrarea să o priviți cu calm încă o dată, așa cu emoțiile mai așezate. Ok, domnul Constantin? Okay. V-a plăcut surpriza soției? Foarte, foarte, foarte. Mulțumesc foarte, foarte mult. Dragoste, să nu uitați, dragoste. Și nu odată în lună, dar în fiecare zi, dragoste. Multă, multă dragoste. Da, o zi frumoasă și un sincer la mulți ani. La revedere. Mulțumesc.